Salutare prieteni, astăzi vom discuta despre SPD-uri, vom discuta de asemenea și despre utilitatea lor și vom răspunde și la mai multe întrebări în legătură cu acestea. Haideți să vedem în continuare. După cum se vede din această planșă, aceste dispozitive pot fi pentru curent alternativ și pot fi pentru DC, pentru panouri solare. Așa arată fizic. Se conectează la pământ în partea de jos aceste dispozitive care sunt în imagine și sus se conectează faza și nulul pentru AC și respectiv împământarea jos și plus și minus pentru DC. Haideți să vedem dacă aceste două dispozitive din partea stângă ne ajută cu ceva, să discutăm despre asta. Este vorba de un separator cu fuzibile de la NoArc. Acest separator, am văzut multe comentarii, unii oameni chiar cred că pot fi de ajutor în cazul fulgerelor, trăsnetelor. Vă voi arăta că nu sunt de niciun folos. Respectiv, acest releu de tensiune de asemenea nu ne ajută cu absolut nimic în caz de descărcări atmosferice. Haideți să trecem la următoarea planșă, să nu pierdem timpul. Haideți să vedem de ce nu ne ajută relele de tensiune sau separatoarele cu fuzibile. Deci vedem tensiunile tranzitorii. Dacă este vorba de fulger, poate dura între 1 și 1000 de nanosecunde. 1 nanosecundă înseamnă 1 la miliard, ca să vă faceți o idee, în cazul în care ați uitat. Deci 1 nanosecundă înseamnă 1 la miliard. Este extrem de puțin. Bineînțeles că o fuzibilă nu poate să reacționeze la așa ceva. Și un releu de tensiune s-ar arde mult înainte să ajungă să decupleze releul. Deci nici măcar nu se pune problema. Vedem în acest tabel la fulger durată tipică între 1 și 1000 de nanosecunde până la 100 de kV sau chiar mai mult. La comutări de sarcină poate fi între 10 și 100 de microsecunde, de la 1 la 10 kV și așa mai departe. Haideți să trecem la următorul slide. Haideți să facem o comparație rapidă între siguranță fuzibilă și SPD. SPD-ul are un timp de răspuns extrem de rapid, între 1 și 25 de nanosecunde. Asta înseamnă extrem de puțin, v-am spus, o nanosecundă înseamnă 1 la miliard. Este proiectat special pentru a reacționa la supratensiuni tranzitorii, cum ar fi cele provocate de trăsnete sau comutări de sarcină. Foarte important, nu întrerupe circuitul, ci deviază energia periculoasă către pământ. Vom vedea cum face asta. Să trecem la următorul slide. Timpul de răspuns a unei fuzibile. În primul rând este mult mai lentă. În al doilea rând, fuzibila reacționează la supracurent, nu la supratensiune. Deci nu are nicio legătură cu supratensiune, are legătură cu supracurentul sau subcircuit, scurt circuit. Nu oferă protecție eficientă împotriva impulsurilor de scurtă durată, poate să nu reacționeze deloc. Evident că fuzibila nu o să simtă câteva nanosecunde, niciodată. Haideți să trecem la următorul slide. Haideți să vedem cum previn SPD-urile pagubele materiale sau nu numai. Prin limitarea tensiunii. SPD-urile descarcă impulsurile periculoase către pământ, protejând echipamentele sensibile. Vom vedea cum fac asta. Evident, reduce și riscul de incendii. Și foarte important, cum am mai spus, continuarea activității. Deci nu întrerupe, nu decuplează sarcina de la curent. Ok, haideți să mergem la următorul slide. Aici este pentru schema pentru 380, pentru trifazic mai exact. Vedem că trebuie întotdeauna să fie un MCB în amonte, o să discutăm și despre asta. Nu chiar întotdeauna, dar aproape întotdeauna.
Aici în fiecare modul există un varistor, un disc, care în mod normal nu conduce tensiunea, deci este dielectric și se activează numai când tensiunea depășește pragul lui nominal, pragul descărcătorului. Vom detalia asta. Haideți să continuăm. Ce se întâmplă când ajunge tensiune pe aceste dispozitive care depășește pragul nominal? În mod normal nu reacționează în niciun fel. Când tensiunea crește brusc, trăsând comutare de rețea, varistorul se activează. Adică aceste două discuri care sunt în fiecare modul, sunt două discuri ceramice sau pătrate, depinde de tip, care au pe ele oxid de zinc. În mod normal au o rezistență de câțiva megaohm sau chiar mai mult. În momentul în care curentul depășește, de exemplu, 275 de volți în acest caz, se activează, devine conductiv și practic se face, ca să zicem așa, un fel de scurt circuit între el și împământare. În felul acesta spike-ul este trimis la pământ. Vă voi detalia treaba asta mai clar. Deci varistorul se activează. Dacă impulsul este prea mare, siguranța internă se rupe. Ce înseamnă asta? Înseamnă că aproape fiecare SPD are și o siguranță termică care reacționează în cazul în care intră în scurt. Dacă îl lovește fulgerul direct, poate intra în scurt și atunci siguranța termică de obicei aflată undeva jos, aici unde se unesc cele două contacte venite de la varistoare. Este o lipitură făcută cu cositor care, evident, în caz că intră în scurt, se va topi. În momentul acela când se topește, un arc schimbă și fereastra din verde în roșu. Vă voi arăta și asta mai într-o altă planșă. Indicatorul se schimbă din verde în roșu. Cum arată un SPD ars, varistorul poate fi crăpat în negrita sau dacă îl demontăm. Carcasa poate avea urme de topire. Indicatorul de stare roșu sau absent. Cum v-am spus, o să vă arăt în continuare. Haideți să vedem în condiții normale ce face un varistor. Aici este vorba despre fază și nu este pus între pământare, se poate pune și așa, o să vă explic și asta imediat. După cum vedem, rezistența varistorului este infinită în condiții normale, teoretic, practic are câțiva megaohmi. Haideți să vedem. Dacă curentul circulă normal, nu există spike-uri, nu există supratensiune, nu se depășește pragul nominal, spre exemplu de 275, nu reacționează în niciun fel, se comportă ca un dielectric, rezistența sa tinde spre infinit, ca să zic așa. Haideți să vedem ce se întâmplă în cazul în care vedem în această planșă, în cazul în care apare un spike, o supratensiune care depășește pragul nominal, rezistența aceasta va deveni 0, rezistența varistorului, și în cazul acesta, după cum vedem cum e schema, va ajunge la nul, nu va ajunge la pământ impulsul. Deci, practic, va fi un scurt, dar va fi un scurt pentru o durată extrem de scurtă, de milisecunde, de nanosecunde. Sarcina nu va simți asta. De aceea vă spuneam mai devreme că nu se întrerupe alimentarea sarcinii. Pur și simplu se produce un scurt doar pentru câteva milisecunde cât durează spike-ul și după aia se deschide înapoi și nu se întâmplă absolut nimic. Aici era planșa și cum revine înapoi, după ce a trecut spike-ul, revine la rezistență infinită înapoi. Haideți să luăm următoarea planșă. Componentele interne ale unui SPD, poate vă interesează ce e în interior. Deci este un varistor care se bazează pe oxid, asta înseamnă oxid de zinc, 80% din partea activă. Deci sunt în general două discuri, puse unul fiecare pe fază și unul pe nul, tratate cu granule de oxid de zinc. Acestea, în mod normal, având structură cristalină, nu conduc curentul. În momentul în care se depășește pragul, de exemplu acesta, 275, încep să conducă. Când a dispărut tensiunea care depășește tensiunea nominală, a dispărut și scurtul, practic, care îl face varistorul.
trece înapoi la rezistență infinită. Și haideți să vedem ce mai găsim în interior. O siguranță internă, decuplează SPD-ul dacă se defectează, un fir metalic sau capsulă cu arc. Cum v-am spus, este un fir metalic care este lipit cu cositor. În momentul în care ar intra în scurt, s-ar topi dacă nu ar sări MCB-ul din amonte. Se topește și în felul ăsta și fereastra devine din verde-roșie. Ce mai are? Mai are blocul de contact și carcasă care să reziste oarecum la șocuri. Haideți să mergem la următoarea planșă. Aici avem pentru panou solar, două panouri solare puse în paralel. Este foarte important să reținem, dacă vrem să ne punem vreodată așa ceva, că ne trebuie SPD-uri și pe DC și pe AC. De ce ne trebuie pe DC? Pentru că în cazul în care sunt lovite de trăsnet panourile, să nu ne strice invertorul, și în cazul în care este lovită rețeaua, să nu ajungă la invertor din această parte. Deci este foarte important să avem, este vital, nu este important, să avem SPD-uri și pe partea DC și pe partea de AC. După cum vedem, sunt aici și siguranțe, dar e clar că astea nu sunt puse pentru așa ceva, sunt pentru suprasarcină. Deci nu are rost să mai discutăm despre utilitatea siguranțelor fuzibile sau separatoarelor când vine vorba de intemperii de trăsnete. Haideți să luăm următoarea planșă. Aici este în mod normal cum se pune. Se pune un MCB în față, în amonte. De regulă se recomandă clasa C sau D, ca să nu decupleze aiurea, să nu decupleze fără un motiv serios. Avem aici SPD-urile la 1000 de volți când se folosesc. Se folosesc în sistemele fotovoltaice mari, mai multe panouri în serie, la invertoare string, la instalații industriale sau comerciale cu randament ridicat. Haideți să vedem în continuare. Aici avem SPD-urile care se folosesc în general în sursele de la UPS-uri sau de la calculatoare sau în prizele cu protecție la supratensiune. După cum v-am mai spus, se pot pune varistoare SPD-uri. Vorbim aici de varistoare între fază și nul, sau se pot pune între fază și împământare și între nul și împământare. Ce vedeți aici în sursele de calculator sunt folosite exact schema care o vedeți aici, sunt folosite toate cele trei varistoare. În cazul în care noi folosim la calculator o priză fără împământare, doar acesta ne poate ajuta, pentru că acest fir va fi în aer. Deci la calculatoare este recomandat să folosiți prize cu împământare, deși nu vă spune nimeni asta, pentru a scăpa de spike-urile care vă pot arde calculatorul. Numai asta nu protejează chiar atât de bine. Ok, să continuăm. Ce tipuri de SPD-uri se recomandă la case, la curte și unde se montează? Haideți să vedem. Sunt trei tipuri mari și late. Tip 1 care se montează la intrarea principală a instalației, de regulă ar trebui să fie în BMP. Protejează la supratensiuni mari, inclusiv lovituri directe de trăsnet. Ce înseamnă lovituri directe? Lovituri directe înseamnă când îți lovește fulgerul, trăsnetul, direct casa sau direct firele. Asta înseamnă directă. Este recomandat dacă locuința are paratrăsnet sau este expusă direct. Avem tipul 2, care se montează în tabloul general, standard obligatoriu pentru protecție echipamentelor. Și avem tipul 3 despre care v-am vorbit, se montează în sursele de la calculator, în sursele de la echipamente mai scumpe, de la UPS-uri sau chiar de la prizele cu protecție la supratensiuni. Asta au în ele prizele cu supratensiuni, trebuie să aibă varistoare și obligatoriu trebuie să aibă în amonte și o siguranță, ca să nu devină un pericol.
Haideți să continuăm cu următoarea planșă. Dispozitive de protecție la supratensiune tip, forma de undă de la 10 la 350 tipul 1, tipul 2 de la 8 la 20 de microsecunde și tipul 3 de la 1,2 la 50. Aici, cum v-am mai explicat, intrarea principală, sursa de alimentare, adică un tablou care ar fi pe exteriorul casei, necesită o împământare serioasă, tipul 2, în tabloul de distribuție și tipul 3, așa cum v-am mai spus, prize și echipamente. Haideți să vedem în continuare. Ok. Deci avem tipul 1 care rezistă la impulsuri. Aici trebuia să fie până la 50 de kA probabil, nu peste, dar în fine. Ideal la trăsete directe, v-am mai spus, trăset direct înseamnă când îți lovește trăsetul direct casa sau direct firele. Firele care îți alimentează tabloul general. Protejează întreaga instalație, dimensiuni, cost. Ok, avem necesită împământare solidă tipul 1, pentru că se referă la un trăsnet care lovește direct. Tipul 2, protecție intermediară, între 15 și 40 de kA, compatibil cu majoritatea tablourilor, și tipul 3, așa cum v-am mai spus, prize UPS-PC. Haideți să trecem la următoarea. Aici mă refer la împământarea de la BMP, în cazul în care se rupe penul și nu mai are unde să dea trăsnetul. Vom vorbi și despre asta, dar nu este foarte important în momentul ăsta. Aici este un exemplu practic în cazul în care este penul rupt și s-ar depăși, am avea supratensiuni practic din cauza asta. Am explicat într-un alt video că dacă se rupe penul în instalațiile trifazice poate ajunge și 400 de volți în casă. Evident că ăsta se activează la 275 și în mod normal ar trebui să decupleze MCB-ul, pentru că la TNCS, dacă se rupe penul în amonte spre distribuitor, oricum PE-ul și nulul sunt conectate și ar trebui să sară MCB-ul din amonte. Haideți să continuăm. Aici este, în acest video, putem vedea evident ce se poate întâmpla, cum ne poate, în cazul în care ajung 400 de volți, 350 de volți, ar interveni la 275 de volți, ar interveni și ar da la pământ. În cazul în care priza de pământ ar ține bine la BMP, MCB ar decupla. În cazul în care nu, oricum ar decupla, pentru că la BMP PE-ul și nul oricum sunt unite și ar trebui să decupleze. Haideți să vedem următoarea planșă, să nu dureze video prea mult. Tendința generală. Deci ce trebuie să punem în amonte? Tendința generală. În amonte trebuie să punem un MCB curbă C sau D. V-am explicat de ce trebuie curbă C sau D. Nu vrem să reacționeze prea repede. Dacă vreți curbă B, puteți să puneți pe circuite. Aici trebuie să punem curbă C sau D. Recomandat frecvent MCB-ul. Ușor de montat, resetabil, compatibil cu SPD-urile moderne. Dacă vreți neapărat fuzibile, puteți folosi lente sau de uz general. Toleranță mare la impulse, fiabilitate medii industriale. Repet încă o dată, fuzibilele se folosesc pentru medii industriale, trebuie să înțelegem asta în special. Nu ne ajută pe rezidențial, nu le recomand sub nicio formă. Și trebuie să reținem că multe din aceste dispozitive, din SPD-uri, au în ele ori siguranță gen fuzibilă, ori magnetotermică. Și atunci nu mai au nevoie neapărat în amonte. Dar se recomandă să avem în amonte un MCB, pentru cazul în care se defectează și intră în scurt circuit. Haideți să mergem la următoarea planșă. Concluzia practică: în rezidențial tendința este clară. MCB curbă C, ușor de montat. În industrial sau medii cu impulsuri frecvente, fuzibile de uz general. Dacă SPD-ul are protecție internă, cum v-am explicat, producătorul specifică clar că nu mai este nevoie în amonte de protecție.
dar eu recomand să punem întotdeauna. Cum se poate defecta un dispozitiv de felul acesta dacă încasează un trăsnet serios, direct? Varistorul poate intra în scurt și atunci acționează magnetotermica. Se poate defecta parțial, varistorul nu mai reacționează corect la impulsuri, sau se poate defecta termic, adică siguranța termică de aici, cum erau înainte și transformatoarele, aveau o siguranță termică. În cazul în care un transformator se încingea prea tare, decupla, era pusă undeva lângă bobine. Deci în felul ăsta se poate defecta. Dacă se aprind ferestrele pe roșu, e clar că nu mai este bun. Aici vedem tensiune tranzitorii cum apar, spike-urile acelea. Ok, și acum haideți acum să vă arăt și cum reacționează varistorul. Avem aici o situație normală. SPD-ul nu reacționează deloc. E ca un paznic care nu face nimic cât timp nu este nevoie. Se observă că nu este niciun spike, nu se întâmplă nimic, totul e ok. Apare un spike aici, destul de serios. Să vedem ce se întâmplă când ajunge la MCB. În momentul în care a ajuns la SPD-ul, vedem cum l-a dat la pământ. A făcut pur și simplu scurt pentru câteva nanosecunde sau pentru cât timp a fost nevoie și s-a dus spike-ul. S-a dus și nu mai ajunge la sursă și suntem protejați. Sper că am lămurit multe întrebări în legătură cu SPD-urile, sper că ați înțeles importanța lor. Sunt extrem de importante la curte și la bloc, probabil că ne-ar putea ajuta în cazul supratensiunilor create de ruperea penului. Repet, sunt foarte importante, chiar dacă la prima vedere nu ni se poate întâmpla, se poate întâmpla și ne cam strică ce avem prin casă. Cam atât în acest video. Dacă aveți întrebări sau dacă vi se pare că ceva nu a fost corect din ce am spus, puteți să lăsați comentarii, puteți să spuneți cât de acid vreți voi, ce nu vă convine. Bineînțeles, trebuie să păstrăm un limbaj decent. Cam atât în acest video. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.